Salutare tuturor! Pentru că în această perioadă toți suntem preocupați de prevenirea pandemiei precum este coronavirus, m-am inspirat de la ministrul apărării din Israel, omologul meu, asupra unui mesaj foarte important, iar câteva sfaturi utile țin să le împart cu voi toți. Unica și cea mai importantă perspectivă asupra întregii pandemii corona, pe lângă cele două măsuri de prevenire importante, cum ar fi păstrarea distanței sociale și testarea la coronavirus, este separarea persoanelor în etate de cele tinere. Cel mai periculos contact care se poate finaliza tragic este când bunicii își îmbrățișează nepoții în această perioadă. De ce? Pentru că corona este unicul virus care acționează în așa fel, în sensul că este mult mai grav pentru persoanele în etate decât cele tinere. În cele mai multe țări, nicio persoană tânără nu a decedat de coronavirus, pe când persoanele cu vârstă între 70 și 80 de ani, una din 5-7 persoane care au contactat coronavirusul a decedat. Deci, ceea ce trebuie să facem în următoarea perioadă, să avem grijă de bunici, dar să o facem de la distanță. Cum? Mai multe platforme de comunicare, cum ar fi Skype, WhatsApp, Viber, alte aplicații, ne stau la dispoziție pentru a lua legătura cu ei de la distanță. Le putem duce produse alimentare, medicamente, produse de prima necesitate, până la pragul cerul în etate. Este important, înainte de a transmite sacoșele peste prag, să le ștergem cu dezinfectante. Nu îi îmbrățișăm nici într-un caz pentru a nu expune riscului îmbolnăvirii. S-ar putea ca această epidemie să dureze ceva timp, iar izolarea ar putea fi o soluție pentru a ne proteja bunicii. Să avem multă sănătate cu toții, aveți grijă de bunici, ajutați-i doar de la distanță. Fiți responsabili, împreună vom reuși!